Bună ziua! Așadar, așa numitul relationship coaching, antrenamentul de relații din astea profitabile, este de fapt o prostituție mascată, să o spunem pe dreaptă. E normal ca femeia să aleagă în principiu cel mai potent financiar, fizic, intelectual, mascul din anturajul ei. Însă atunci când face mai mult decât atât, seamănă așa cu un fel de cățea din aia care caută masculii. Ea e în călduri și caută masculii. Era odată prin orașe și prin orașele mici încă mai e o situație de genul ăsta și cumva, pe de-o parte, din punct de vedere fiziologic, acest lucru e normal pentru lumea animală. Pentru lumea umană însă nu mai e atât de normal. Efectiv să cauți ca o cățea din aia în călduri cel mai bogat bărbat. De ce? Pentru că el pare așa naiv la prima vedere, însă de fapt e un rechin și el. Femeile cred că îl pot cumva păcăli, să le dea lor o parte din avere și în felul ăsta ele să prospere, să facă cumva din relația amoroasă o afacere. Unele reușesc într-adevăr, că vedem ce se întâmplă cu tinerii ăștia sportivi care ajung bogați, în special fotbaliștii, și în jurul lor roiesc o grămadă de dame din asta ușoare, amatoare, de relații de antrenament. Și unele reușesc să stea lângă ei, reușesc să-i convingă să le ceară în căsătorie și ulterior le și iau niște bani. Însă ei sunt naivi, sportivii ăștia, că nu au niște sfătuitori în spatele lor. Însă un adevărat bogătan din ăsta e uns cu toate alifiile. Într-adevăr, nu e bine nici cum era prin anii 90 spre 2000 așa, atunci când auzea o limbă străină, o femeie din România întorcea repede capul în marile orașe. Și râdea dintr-o dată și era foarte veselă și se vedea în principiu că îi vedeai braz la braz după aceea o perioadă, cum ea era aia submisivă și nu s-a gândit deloc să își facă un rost așa după o anumită perioadă și uite că la 40 de ani, la 20 de ani de atunci, pe la 40-50 de ani le vezi pe social media că sunt singure, că s-ar întoarce în România și că nu mai au la cine se întoarcă, părinții au murit sau sunt foarte bătrâni, prieteni nu mai au, că asta e, nu s-a mai uitat la vechii prieteni, s-au uitat la prietenii soțului și în felul ăsta și-au tăiat legăturile. Deci iată că problemele sunt destul de serioase în privința asta. Nu e bine nici cum s-a întâmplat atunci, dar și acum când efectiv cred unele că prin niște strategii din astea de cucerire a unui bărbat potent ar reuși cumva să se căpătuiască, să facă avere din așa ceva. Păi mai bine se duc și se angajează undeva într-o firmă și își folosesc creativitatea și capacitatea de a influența pe alții, să nu-i zic altfel, într-un mod din ăsta mai onest. Pentru că a da banii la o antrenoare din astea de minciuni și de acțiuni dubioase s-ar putea să nu aducă ceea ce cred ele. Ca să nu zic că problemele se desfășoară după aceea dacă într-adevăr reușesc să se implice într-o astfel de relație și să agate un bărbat din ăsta foarte potent. O să fie probleme cu copilul, pentru că ele, ca să aibă mereu copilul aproape, o să fie foarte sufocante față de copilul ăla. Nu o să-l lasă să plece cumva. În mod normal, legea le-ar da lor și pentru a-l atrage pe copil, îl cocoloșesc și îl fac cu toate felurile și mai târziu copilul ăla va dezvolta tendințe histrionice. O să revin în viitor pe această temă. Dar deocamdată spun că cel mai sănătos este căutarea unei relații naturale
cu un partener de acolo din mediul proxim și nu a face din dragoste o afacere. Decât dacă, evident, există talent de scriitor, de artist în general și facem o poveste din asta și o vindem la alții.